Pune așa. O fi. O merge așa? Așa. Este alunecă de volcano pe... Lasă că n-am. Alunecă. O lume nebună. Am scăpat de lumea lui Ceaușescu. Credeam că o să intrăm într-o normalitate, cât de cât. Am intrat într-o lume și mai absurdă, și mai nebună, mai ceva ca în romanul lui George Orwell. De exemplu, locuiesc într-o casă de 50 de ani. Casa e făcută de tata acum 60 de ani. Vecinul mută gardul 1 metru la mine. Îmi ia 2 rânduri de țiglă de la casă, îmi ia trotuarul din spatele casei. Poliția vine la mine, zice, lasă-l, domne, să facă gard unde vrea el. Cum, domne, să-l lasă să facă? Păi are acte. Ce acte are, domne? Păi are cadastru. Ia să mă duc eu, fac eu cercetări, că eu nu știam ce acte. Mă duc la ăla de a făcut cadastru, la Bojingeanu, la Megidia, ăla îmi spune, domne, cadastru se face pe baza ceea ce declară omul. Dacă omul declară că de aici până aici e a lui, eu îi fac. Vă zic că acel cadastru s-a făcut aiurea, ăla nu are o bază legală. A vrut ăsta, dacă el, de exemplu, făcea cadastru, ducea, declara că cimitarul satului e a lui, cimitirul satului era a lui, se ducea și făcea, îngrădea și nu mai primea pe nimeni acolo. Așa, mai departe. Mi-a dat cu ranga în cap ăsta vecin. De față, fiind 5 persoane acolo când mi-a dat cu ranga în cap. Am chemat poliția, a venit poliția, le-am arătat lui aia că eram cu capul spart, că m-a lovit undeva între creștetul capului și ceafă. Au chemat salvarea, polițiștii. M-au pansat ăia, mi-au pus praful la cap. Și că m-aș fi lovit singur, și că m-aș fi repezit cu fruntea în spalier și spalierul fiind elastic, s-a mulat pe cap și m-a lovit la ceapă. Asta zice poliția. Sau zice vecinul. Sau... În sfârșit, vine altă hârtie de la procuratură, să-l las pe ăsta să facă gard. Cum să-l las să facă gard pe pământul meu? Nu era gard între noi. Asta e altă ilegalitate. El a făcut act de cadastru fără actul ăla de cadastru, trebuia făcut amiabil cu acordul vecinilor. Acolo nu m-am minciunit în actul ăla de cadastru, că există gard, că există înțelegere, că există acceptul părților. Nu-și pune nimeni întrebarea, eu m-am uitat, am aflat treburile astea din dosarul de la Megidia, de la tribunal, dar ăia când se uită în dosar acolo, procuror, judecător, ce e, și văd ilegalitățile astea, bine mă, dacă n-a existat gard, de ce a făcut ăsta cadastru aici? Ce am făcut noi acte? Ce ilegalitate? Ce corectitudine aici? Tot pe mine mă ia la întrebări. M-a amendat procurorul cu 6 milioane. Procurorul spune, da, domne, nu are ăsta niciun fel de acte, n-a avut niciodată niciun fel de acte, vorbesc de vecin, este ilegal, n-are nicio dovadă. Și atunci de ce m-a amendat cu 6 milioane? Am înțeles, să trăiești, m-am dus și am plătit. Mi-a zis ăla, te duci la Basarab, te duci la Circa cu tare, la birou cu tare, scrie acolo pe hârtie aia unde să plătesc banii, am dat banii 6 milioane. M-am dus la tribunal, v-a să zic că eu l-am dat în judecată. Dom'le, eu vreau anularea actului, nu știam ce să cer, eram total amețit, bulversat. Ce să cer eu? Dacă ăsta a mutat gardul la mine, să mă omoare, mi-a dat cu fierul în cap, am cerut și o anulare act, că știam și eu de actul ăla, am fost la ăla și am făcut cercetări și ăla, Bojingeanu, a avut bunul simț și mi-a spus, dom'le, uite cum e cu actul ăsta, eu l-am făcut așa pe baza declarației lui. Că a declarat el, că răspunde el că e corect. Păi așa se face actul, declar eu acum că e pădurea rășinoasă pe a mea sau ceva, cum, nu trebuie să ai niște documente, să ai niște dovezi, declar eu acum că acoperișul tău e al meu, cum i-a făcut ăla? Ăștia nu-și pun întrebarea asta la tribunal, nimeni. Și l-am dat în judecată anularea. Am mețit totalmente. Mă duc la prima înfățișare la tribunal și n-apuc să deschid gura, n-apuc să zic nimica, ăștia cu gura amândoi, și vecinul și nevastă sa pe mine, că am furat porcul, Judecătorul a zis că ăsta e comportament ca la Dan Diaconescu și cu asta, bun, am plecat acasă, n-am ca să vorbesc. Mă cheamă a doua oară, mă duc a doua oară la fel. Dom'le, a furat porcul, am văzut eu, îl bătea la cur, zice vecinul de mine. Mă duc eu și fac cercetări la poliția din comună, la vecini. Eu nu am auzit de 50 de ani de când stau aici, n-am auzit să fi furat vreodată vreun porc. Mai ales eu să fur porc, că eu am 10.000 de cărți, am jucat 100.000 de partide de șah, numai pe Play OK sunt acolo, Lilian, am 10.000 de partide, dacă am jucat 10.000 într-un an, în
40 de ani am jucat mai mult de 100.000 de partide de când joc eu așa. În sfârșit, nu s-a furat, domnule, niciun porc și gata. Și asta e calomnie și v-am zis că mă duc la tribunal ca să zic că ăla să dea ăla cu noroi în mine, a furat porcul, a furat porcul. N-am apucat să zic nimic. Acum judecătorul zice, vii pe 30 noiembrie și pe 2 decembrie primești rezultatul. Cum eram amețit și bulversat și nedormit și stresat, am înțeles că pe 2 decembrie să mă duc. Și m-am dus pe 2 decembrie, m-am dus cu 3 zile mai târziu și în sfârșit altă chestie. Acum m-am dus la iurea. Ăla s-o fi supărat judecătorul că nu m-am dus. Judecătorul ce a hotărât? Ce a zis? Să plătesc eu 15 milioane, să vină un expert de nu știu unde, dar asta mie îmi spune până fiu grai. Păi eu de unde să știu, unde să dau banii ăștia? Și e o sumă destul de mare, nu mi-a dat nicio hârtie, nu mi-a spus unde să mă să duc banii ăștia. O să-i plătesc, o să mă tot interesez, umblu ca besmeticul pe străzi, de un an de zile în loc să-mi văd de hârțoagele mele, de calculatoarele mele, îmi freacă ăsta usturoiul, eu un moș de 70 ceva de ani, că l-aș omorât dacă ar fi mai tânăr, dar nu, că eu nu sunt creștin, mie nu-mi convine, dacă îmi dai una peste bot, eu nu-s de acord să o întorc și fața aia la altă la obrazul, nu să urmează mie una peste bot. Mi-a dat, nu peste bot, mi-a dat cu ranga în cap, m-a lovit între creștetul capului și ceafă, am anunțat poliția, a venit poliția, a chemat smurdul, m-au consultat ăia, le-am arătat și că m-am repezit eu cu berbecele cu fruntea de spalier și spalierul fiind de cauciuc elastic de ciment, mi-a venit și s-a mulat pe cap și m-a lovit la ceafă. Și nu știu ce să fac, sunt total amețit. Am abordat niște avocați, dar ăștia zic că din start, dacă stau de vorbă cu el, să-i dau 3 milioane. Păi stai mă nene, tu dacă vii la mine la poartă, eu sunt țăran, dacă vii la mine la poartă și mă întreb să-ți vând un curcan, un gâscan, eu, pentru că stau de vorbă cu tine, cep ție 3 milioane, 20 de milioane, să-i fac abonament, să-i fac... Altul îmi spune că, alt avocat, zice, mie îmi dai parte din casă, îmi dai 2%. Păi cum asta e o moștenire din America, e casa făcută de tata acum 60 de ani, e casa în care trăiesc eu dintotdeauna, n-am frați, n-am surori, eu sunt dezinteresat de problemele astea materiale. Și poate ai găsit totuși unul să nu-ți dă nimeni nicio informație, nicio... Și vreau să primesc ceva în schimb. Avocatul ăla ce mă oferă mie în schimb? Ia să vedem ce este, ți-am postat. Primă? Ce pula mea, eu apăs aiurea.